Salutare lume! Recent am cumpărat acest amplificator din piață. Am fost în piață la Verești, acolo, deci l-am cumpărat la prețul de 50 de lei, bineînțeles că l-am negociat. Amplificatorul l-am luat defect, deci l-am băgat în priză și îmi dă protecție. Uitați, am să-l bag acum în priză. Uitați, deci l-am băgat în priză, s-a aprins becul de standby. Așa tot. Acum când selectez un canal, vedeți, pâlpâi canalul. Acum s-a aprins LED-ul de protecție. Mi-a decuplat intrarea. Acum când dau să-l opresc, vedeți și voi, deci nu se mai oprește. În momentul când apăs pe butonul de standby, începe să pâlpâie. Așa. Deci ceva are. Încă nu l-am desfăcut, deci acum am să-l desfac pentru prima dată. Dați și voi modelul, deci tipul de amplificare. Acum să vă arăt și partea din spate. Uitați așa. Deci cam așa arată. Uitați și voi cât consumă de la rețea, deci 515W. Acum nu știu dacă este real, dar am să-i fac proba. Deci la prima vedere văd că este un amplificator pe tranzistori tip Darlington. Deci tranzistorii ăștia SAP 15. Acum nu știu câți watt are, dar știți că eu am mai postat un videoclip cu un amplificator Marantz cu 7 canale și amplificatorul ăla Marantz are 7 canale, are 7 perechi de finale tip SAP 17. Aia nu știu, SAP 17 câți watt are pe un tranzistor, dar știu că SAP 16 are 150 de W pe tranzistor. După cum observ aici, partea de preamplificare este realizată cu NE 5532. Deci astea trei operaționale de pe partea de corecție de ton. Așa, aici în spate are selectorul de canale. Aici pentru e partea de fonul care e opțional, dar lipsește. Mai are încă un integrat, nu e 5532P. Așa. Aici are, în caseta asta, are tot așa un modul de preamplificare. Nu știu, așa mă gândesc eu când m-am uitat să văd. Dar vedeți și voi aici o capsulă care scrie IR5. Deci e posibil să aibă ceva tot așa cu rezistență. Așa, deci stabilizatoarele, uitați și voi, LM340T15. Condensatorii de filtraj totuși nu sunt umflați, 2200 de microfarads pe 50 de volți. Tranzistorii de preamplificare sunt 2 ISC cu 2 ISC în mare parte. Deci prefinale sunt JE 340. Deci chiar să mă uit mai atent. Da, 340, unul din ei. Transformatorul se vede că este unul de tip toroidal. Aici mai are partea asta de selectoare. Uitați, deci aici mai este încă un
circuit integrat, la fel și aici lângă, așa, care circuitul ăsta comunică cu cel din spate. Uitați aici siguranțele, așa, deci are releu, tot cred că stand-by-ul cuplează releu și releu cuplează pe transformator. Totuși, din ce observ eu aici, nu văd să aibă un al doilea transformator și mă gândesc că totuși releul ăsta cuplează alimentarea pentru etajul final. Uitați și voi releul ăsta de aici. Și cred că asta și face, de ce îl alimentează etajul final prin releul ăsta. Dar din ce mai văd eu pe aici, da, deci are releu și pe ieșire la boxe. Deci se poate vedea după cablaj că aici este un releu. Așa. Acum am să iau aparatul de măsură și am să măsor finalii să văd dacă sunt buni. Totuși, după părerea mea, eu cred că problema s-ar putea să fie ceva de la sursa de alimentare, dar nu sunt sigur. Deci acum dau aparatul pe diodă. Totuși, după cum observ aici, nu pare să aibă scurt circuit, deci nu mi indică că ar avea un scurt circuit. Acum să văd dacă comunică cu carcasa, să văd partea de ground. Deci acum am să măsor partea asta de la difuzor, minusul de la boxă cu șasiul. Da, și voi, deci nu comunică. Dacă măsor cu intrarea pe partea de RCA, iar la fel nu comunică. Deci uitați și voi, măsor cu carcasa și nu comunică deloc cu RCA-ul. La fel și cu ieșirea de pe boxe. Dacă măsor minusul de la boxe cu minusul de la RCA, uitați și voi, comunică. Deci are comunicare minusul de la boxe cu RCA-ul. S-ar putea să fie izolat de carcasă cu un condensator. Da, uitați, acum aici mi-arată. Am să-l bag în priză să văd dacă ajunge tensiunea până la final. Că e posibil să fie o problemă cu siguranță. Mai este posibilitatea ca cine l-a folosit înainte să fie pus un subwoofer auto pe 2 ohmi și să fie ars ceva pe aici de siguranță. Siguranțele sunt bune. La fel și asta de pe 2.20. Deci acum au pornit înapoi. Uitați și voi, deci nu s-a aprins becul de protecție. Deci când dau să o închid, vedeți și voi, pâlpâi becul ăsta. Acum s-a aprins becul de protecție. A rămas așa. Acum partea de selector nu mai funcționează. Dacă dau să o opresc chiar nu se oprește.
Acum am să verific, să văd dacă am tensiuni pe partea de tranzistori. Am să pun o tastă pe minusul de la semnal și una pe tranzistor. Deci acum, după cum pare, releul ăsta o decuplat aici. Acum nu știu ce o decuplat releu, doar mai înainte o cuplat, acum o decuplat înapoi. Am să-l scot din prim și am să-l bag înapoi, chiar vreau să văd dacă ajunge tensiunea de alimentare până aici. Deci acum o cuplat. Totuși operaționalele au tensiune, deci au undeva la 2 ori 15 volți. Sunt curios totuși să văd dacă ceva trimite tensiune pe intrarea tranzistorilor. Deci eu acum am scos șuruburile de pe verso. Acum trebuie să scot și șuruburile de la partea de ieșire, pentru că firele sunt lipite pe placă. Deci, ci drept, ca să spun așa, amplificatorul nu este chiar greu de desfăcut. Deci se poate servisa și așa. Deci uitați voi cum arată cablajul, de aici e puțin exfoliat, partea asta de culoare. Aici la tranzistorii finali văd totuși că e în regulă. Văd aici că cineva o mai umblat și o refăcut partea asta de aici. La fel și aici văd că o refăcut. Deci, după cum se poate vedea, cineva au înlocuit condensatorii ăștia. Uitați și voi condensatorii care au fost înlocuiți. Aici au mai avut ceva pe verso care au fost înlocuit. Deci condensatorul ăsta de aici la gri, de acolo 473, de acolo a fost înlocuit. Deci cam asta s-a încercat a face în amplificatorul ăsta. Cred că cineva a încercat să repare și nu știu cum l-a găsit. Uitați aici, deci cine a umblat o ars firele cu LED-cu, nu prea au fost el atent. Uitați aici.
Am observat că în momentul când pornesc stația, așa, deci releul ăsta cuplează, care alimentează etajul final, cuplează și releul ăsta pe ieșirii, numai că în momentul când țin multimetru cu, adică setup pe curent continuu, mi-apare tensiunii 37 de volți, pe când pe celălalt canal nu mi-apare tensiunii. Așa că e posibil să fie ceva probleme la unul din canalele astea de pe aici. După ce am scos circuitul ăsta operațional NE5534, așa, deci este un circuit operațional monobloc. Acum nu mai intră în protecții, deci rămâne cu tensiunii pe ieșire, deci acum se poate arde difuzoarele. Numai că eu ce am făcut acum, am desprins baza de la tranzistori. Vedeți și voi că unul are baza pe stânga și celălalt pe dreapta. Așa, deci am detașat de pe placă. Acum, după ce am măsurat, deci nu mai am tensiune absolut deloc pe ieșire. Deci cumva problema este undeva printre tranzistorii ăștia mici de pe aici. Așa, acum o să trebuia să caut. Deci problema s-a dovedit a fi această rezistență mică de aici, care făcea alimentarea pe partea asta de tranzistori de aici. Deci uitați și voi de unde rezistența care oricum pleacă de pe plus, așa, și vine și alimentează tranzistorii ăștia. Așa, deci eu am aflat chestia asta prin măsurarea canalului bun cu cel nefuncțional. Așa, deci am măsurat toți tranzistorii și tensiunile de pe tranzistori. Așa, deci am pus o tastă la minus și o tastă a măsurat tensiunea. Pe tranzistorul ăsta aveam doar 200 de milivolți. Așa, și pe canalul bun aveam ăia 37 de volți pe toți pinii. Așa, deci prin urmare am zis să măsor toate rezistențele. Aici rezistența care alimentează pe plus, uitați asta de aici, unde am pus-o pe set acum, deci rezistența asta e bună, arată 157 de ohmi. Și pe rezistența asta de aici mi-a arătat 6 mega ohmi. Acum când am măsurat-o, acum nu mai arată nimic. Așa, deci acum am să pun rezistența înapoi și am să verific din nou. Așa, aici am scos integratul ăsta operațional de aici pentru că vroiam să văd dacă poate să lucreze fără acesta. Dar bine, nu în condiții de test audio, ci în condiția în care nu este necesar, că vroiam să văd dacă trimite tensiuni pe ieșire fără acesta, deci nu trimite tensiuni pe ieșire fără acest operațional. Așa că amândoi scoși afară. Baza la tranzistorii ăștia i-am scos deoarece vreau să văd tensiunea pe baza tranzistorilor. Deci aici tensiunea pe bază este de 1,1 volți. Pe ăsta avea 37 de volți pe ambele. Așa că oricum tranzistorii finale totuși cred că sunt buni. Așa că am să lipesc înapoi baza la tranzistori. Așa, deci acum să pun rezistența aia și am să vă arăt cam cum se comportă. Uitați și voi, am schimbat fierele astea. Uitați și voi aici, deci erau topite cu LED cu nu. Numai 4 bucăți atât am pus. Uitați și voi, am pus din astea de cupru cu varniș termic pe deasupra. Așa, acum am lipit operaționalele înapoi, baza la tranzistori. Uitați transformatorul toroidal, să vedeți ce scrie pe el, deci are 160 de W, 2 ori 27 de volți, curent alternativ pe etajul final și mai are 2 ori 17 volți pentru preamplificatoare. El pe spate scrie că consumă 515 W. Acum uitați și rezistența acolo, vedeți, am pus-o deja. Așa, cealaltă e tot acolo. Acum am să-l bag în priză. Deci l-am băgat în priză. Acum e LED-ul on. Am să selectez un canal, ăsta de CD-ul. Deci pâlpâie. Așa. Acum văd că nu s-a mai aprins becul de protecție.
am să setez multimetru pe volți și am să măsor curentul pe ieșire să văd dacă mai am tensiune pe ieșire. Deci am să măsor direct pe plăcuța asta unde este releul. Deci acum măsor pe canalul care era cu probleme. Deci uitați și voi, are 12 mV și pe celălalt canal are 25-24 de mV. Așa, deci pot spune că problema este, spun eu așa, rezolvată. Normal ar trebui să reglez biasul, dar asta am să reglez biasul după canalul ăsta care a fost bun. Acum am asamblat totul înapoi. Așa. Am conectat rezistența asta de 4 ohm pe canalul care a fost defect. Am conectat și osciloscopul la canal. Așa, generatorul de semnal. Acum am să-i dau drumul. Deci o cuplat. Așa. Acum am să-i dau start. Și la un canal și la celălalt. Volumul să-l dau pe la jumătate. L-am dat pe modul direct. Balansul să-l dau pe 0. Corecția de tone pe 0. Uitați, deci acum au apărut. Deci am dat de aici 1 volt. Acum am să ridic din volumul amplificatorului. Așa, deci uitați, să-l dau aproape spre maxim. Uitați și voi cât se duce. Deci încă îi mai dau. Șorul a ajuns să distorsioneze. Așa, deci uitați și voi, puterea amplificatorului are 18 V RMS. Unda ajunge aproape de 30 de volți. Uitați cât are pic to pic. Așa. Deci cam așa arată unda. Așa, acum să vă arăt consumul de curent. Uitați consumul lui de curent pe un singur canal. Am pus degetul puțin pe tranzistor să văd dacă s-a încălzit, deci este cald. Tranzistorul începe să supraîncălzească, radiatorul este călduț. Deci uitați, l-am scăzut o leacă mai puțin. Uitați, deci acum arată mai bine unda. Uitați și voi, deci asta e tensiunea lui. Deci asta e căderea de tensiune, uitați și voi. La consumul de 176 de W. Uitați și voi testul piramida pe acest amplificator. Deci în momentul când se supraîncălzește și micșorează volumul. Deci acum s-a încălzit și radiatorul. Deci încă mai poți ține degetul pe el. Pe tranzistorii finale, deci s-au încălzit așa de tare încât nu mai poți ține degetul pe ei. Acum am să-l opresc și am să mut pe canalul ăla care a fost și înainte funcționabil. Acum am mutat pe canalul ăla, așa am să-i dau drumul. Uitați și voi ce chestii, deci acum trebuie să dau volumul mult mai încet. Se pare că butonul de volum nu funcționează pe canalul ăsta. Deci am pornit amplificatorul, așa am conectat sonda de la osciloscop pe alimentarea preamplificatoarelor și a părții astea de microcontroller. Uitați și voi cum fluctuează curentul continuu. Deci cauza ar fi de la condensatorii ăștia de aici de filtraj, pe 35 de volți, 4700 de microfarați, unul și celălalt are 100 de microfarați. Eu totuși, părerea mea este că condensatorii sunt prea mici, filtrajul este insuficient. Aș putea să înlocuiesc cu ceva mai mare, să spun așa, vreo 2200 de microfarați. Uitați și voi, deci am suplimentat condensatorii pe partea de controller. Deci aici are 2 ori 5 volți. Uitați și voi, deci am pus 2 condensatori din ăștia de 680 de microfarads pe 16 volți. Așa. Acum când îl pornesc, uitați și voi, deci dau power. Deci acum funcționează mult mai bine.
Am înlocuit și butonul de power. Așa, uitați aici. Cel dinainte făcea figuri, nu prea atingea el cum trebuie. Bine, asta la alt am vrut eu să-l pun, dar nici asta nu funcționează. Așa, dacă, de exemplu, dacă îl scot din priză, să zic așa, și îl bag înapoi, da, și voi cum fac LED-urile. Deci așa trebuia să comporti. Da, deci ăsta e. Altceva ce am mai văzut la acest amplificator, uitați și voi firele astea de la motoraș. Cineva a umblat aici înaintea mea și o rup și o legat înapoi. Uitați voi cum se mișcă butonul ăsta de volum. E posibil să fie și dezlipit de pe placă. M-am uitat și la butoanele astea la alte, uitați și butonul ăsta de balans și ăsta se mișcă. Am desfăcut și partea din față, uitați și voi aici. Deci la butonul de volum. Aici se cunoaște că a mai fost lipit. Așa, totuși în partea asta la altă e normal. Uitați și butonul de balans. Da, să-l mișc puțin. Acum am refăcut și potențiometrul ăsta de volum. O trebuie să lipesc pe PCB-ul acolo pe verso niște spire, niște din astea din cauza că punctele de lipire erau rupte și o trebuie să refac acolo. Așa, deci acum amplificatorul funcționează bine, fără nicio problemă. Acum, după ce am montat amplificatorul pe boxe și la sursa de semnal, uitați voi, deci l-am conectat la laptopul ăsta care ați văzut voi că am schimbat acumulatorii. Uitați voi, am instalat Linux-ul pe el, deci are numai 2 GB de RAM, are un procesor Celeron. Stocarea nu știu de cât este pentru că încă n-am găsit-o, dar nici nu am stat să o caut. Uitați voi portul de încărcare pe care l-am făcut. Așa. Am să pun melodia aia care am făcut-o eu, care o știți și voi din videoclipurile anterioare. Așa, uitați aici boxele conectate, tot, alimentarea, intrarea de semnal. Așa, am conectat boxa asta de la Alien și subwooferul ăla din spate. Așa, deci volumul e dat undeva la 25%. Acum am să-i dau drumul. Deci consumul lui maxim este de 200 de W. Acum vedeți și voi că eu l-am setat aici pe modul cu corecția de tonă activă. Deci ce am făcut eu, acum am dat volumul la maxim. Deci acum am conectat difuzorul ăsta pe 2 ohmi. Uitați și voi aici e conectat la ieșire. Acum să-i dau drumul. Au intrat în protecție. Deci dacă dau volumul foarte tare, intră în protecție. Ia uitați aici.
Așa, deci, cam asta au fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.